mișcat, eu știam că era o oră minim, era... Eu am lucrat aici, toate veneau la prost. Să schimbă regulile în țara asta, mă, numai... Vă place surpriza ce ați găsit-o? Numai surprize. Fugă-i mama ei de țară și de când i-au spus ăștia că fug cât văd. N-ați văzut panou că scrie parcare privată? Dincolo, chiar m-am băgat să-mi pe acolo și am văzut doctor gol privată, zic aici știam că e o oră și 2 ore, nu știu cum era. Nu la îngeri în parcare. 888 de lei pentru ce mașina e peste 199 de km. Cât îl costă? 480? 800. Cât? 800. Pentru 10 minute că m-am băgat până la magazin. 888, scumpă parcare. Bine, dar vă și spălat-o, cred că, între timp. Da. V-a făcut și plinul. Nu, că la magazin m-am dus pentru niște cauciucuri. E bun, faceți o donație către Răzvan Nedelcu de la Îngerii Galbeni. Să știți că o să se roage de sănătatea dumneavoastră în biserică, cred că de bani ăștia. Păi și ce spuneți, sunteți de acord cu practica asta așa? A zis ăsta că scoate și te-l par primarul și l-am... Aia n-are treabă domeniul public cu domeniul privat aici. Dar acum ce să faceți? Trebuie să le plătiți. În pensie de 600 plătesc 800 pentru 10 minute. 600 de lei aveți pensie. 690. Și 800 trebuie să dați la Răzvan acum. Dacă mai stați mult cu mașina, aici vine și cu platforma voridică și veți plăti undeva la 1700 de ron. Mai greu ca Telpark. Telpark era 900. Pe Telpark aveți, la banii ăștia, vreo 3 ani, cred că aveți Telpark, cel puțin. Nu, dacă ți-o ridicau. Țipător la cer, îți vine să plângi, să râzi, să nu știu. Astea sunt legile în România făcute de niște politicieni care nu se gândesc la cetățeni. Acolo m-am uitat pe tabla aia, am văzut șters, n-am înțeles nimic. Probabil zic nu mai e valabil, că era cu o oră, cu un an, 2. Cei de la Îngerii Galbeni au aici alocate câteva locuri de parcare. N-ați văzut articolele ce le-am scris? Unde era marcat loc de al Îngerul Galben acolo? Uitați acolo panou cum l-a pus. Eu m-am uitat acolo, l-am văzut o ștersătură, ceva, n-am. Restaurant acolo, cine poate să roadă, dacă vrea, știu eu, da, benzinărie, dacă vrea în fața catedralei, punea după Revoluție. Dacă cristeștii și-au luat parcarea din fața hotelului Da, Timișoara, tot. vă mai miră ceva cu privații ăștia? Tot orașul. De ce n-ar avea și Nedelcu parcarea lui unde să abuzeze lumea? Nu? Ar trăim în România, nu e ceva normal. Ce veți face în situația asta? Nu, mergem modalitate. O las aici, să ridică, o abandonez. Păi dacă o lăsați aici, vă ridică, vă duce la el în parc și mai plătiți și pe zi parcarea, nu știu, 80 de lei sau cât e? Cât e dacă îi duceți mașina la om acolo? 80 de lei pe zi? Și că scrie pe panou. Dar dacă toți stați permanent aici, de ce nu m-ați avertizat când m-ați văzut că opresc? Sau stăm așa la Ei asta fac, stau la ciupeală, da. ciupeală. Eu stau să-mi scriu articolul, v-am văzut târziu, l-am văzut pe el când am venit spre mașina dumneavoastră, sincer și v-am văzut când ați parcat. Nu, crezi că sunteți tot de la... Nu, eu sunt de la Vocea Timișului, de la ziar, eu mă ocup cu alte chestii. Putea, dacă tot stă aici permanent la ciuguleală, putea să mă atenționeze. Dom'le, vedeți Dar nu interesul să vă atenționeze, interesul lui e să vă ia bănuțul. Cu 2 pași, cred că a aruncat. Cât am stat? Numai cât am întrebat, dar niște cauciucuri. Interesul lui Răzvan Nedelcu e să vă ia bănuțul, nu să vă atenționeze. De-aia e și făcută parcarea asta. Capcană pentru timișoreni se cheamă. Da. Păi dați-mi o variantă, să mă deblocați, să mă duc pe bani, ce-ți fac? O las aici? Ce soluții dai la om, auzi? Ai sunat Răzvan? Vreau soluție, nu, să aplice taxele de blocare. Asta e soluția. 800
800 de lei la 1000 de lei salariu, la 600 pensii, 800 de lei amendă. E cea mai tragică de circulație, nu-i atât. Sunteți pensionar? Da, 695 de lei pensie, soția 400, 1000 de lei cât trebuie să-i plătesc lui pe o lună. De câți ani? După câți ani de muncă? După câți ani de muncă aveți pensia asta? E pentru 40 total, 36 de ani. Deci vi se pare normal ce se întâmplă în Timișoara asta? Nu-i normal, nu-i normal, multe. Am scris nenumărate articole cu abuzurile ce se întâmplă aici, nimeni nu face nimic. Cine să facă? Sau la ciupeală toți, Am văzut articole acum la televizor cu reduceri, cu nu știu ce, scumpesc prețurile. Acum au scumpit alimentele în bară, care reduce TVA-ul. Acum sunt alte produse care urmează de la 1, deja le-au scumpit ca să aibă să reducă, să fie la prost tot atâta. Știi ce bine o duce? De uniformă, nimic. M-am gândit vara dumneavoastră, la bun, dar Banii. Puteți suna la poliție, nu e nicio problemă, puteți suna la ei. Vor veni și se vor uita. Da, știu. Bine, secția 4 se uită. Da, vă spune că nu are ce să facă, că este pe domeniul privat. Domeniul privat. Exact. Da. Banul. Asta e povestea care o au toți cei blocați de îngeri. De ce nu m-ați atenționat când v-ați văzut că mă opresc? Am venit acolo, am văzut chiar, într-adevăr, am văzut privat, îți uite aici, că știam că era liber. N-am mai oprit de mult timp, de anul trecut, de 2 ani. e acolo. Da, eu acolo m-am uitat. Chiar cum am oprit, m-am dat la tablele astea ștersături, ceva, zic, n-am mai înțeles. Ați avulat dumneavoastră? Ați cerut împrumut? Da. Am împrumutat la vecini. L-ați împrumutat la vecini? Bă, și încadrează la categoria, e autoturism de persoane, nu-i... Ce că depășește 1900 de kilograme și Da. de-aia e mai scumpă. Da, uite. Păi și astea sunt făcute așa cu șmecherie. Păi da, toate Totul sunt e o încadrate șmecherie. după ăsta al autoturismului, da. Totul e șmecherie aici în parcarea lui Nedelcu. Lasă că ajung eu la... Bine, știți că puteți să-l dați în judecată, îl puteți să-l am acționați să în dea instanță. chitanță și- Da. Normal, ar trebui să vă dea și factura dacă o cereți. Și ar trebui domnul Nedelcu să vă aducă el factura, nu să mergeți dumneavoastră la el la sediu să vă dea. Da, ar trebui să mă... Factura Așa e aveți legal. La... Cum? Mașina e pe firmă. Da, acum, sincer, de ce se liberează la sediu factura? Mașina Asta e tot o regulă de-a mașina e lui pe Nedelcu? firmă. Tot un regulament de-a lui? Că aici este punct de lucru ambulant și nu pot să eliberez facturi. Păi da, dar tu știi că pe punctul Dar de să lucru luați- ambulant să el nu luați are banii- voie să luați să facă banii- asta. Știi că pe punct de lucru ambulant nu are voie să facă asta, e ilegal? Vrea să aduc persoane de pe stradă, acum să facă, că asta în țara asta până nu se va face treabă. Din asta tot ca în cod, cu predat. Trebuia să aduc lumea de pe stradă să vină aici, să facem un... Pe Facebook toți sunt revoluționari, mai e greu cu... Da, de adunat când e... Când are un semăn, o problemă, nu prea se Sănătate. agită. Doamne ajută, sănătate!